Bun regăsit tuturor! Astăzi înmulțim tuia prin butășire, dar înainte să începem trebuie să vă spun că diferă de la foioase la conifere. De ce? Foioasele au nevoie de o anumită umiditate, o anumită temperatură și un alt mediu. Tuia este diferită, nu putem să facem același procedeu. Mai întâi trebuie să alegem materialul. Eu deja l-am ales, vă spun criteriile pe care le-am ales. Și din acest material trebuie să ne alegem butașii. Pe masă am pregătit mai multe specii de rășinoase de conifere. Tuia Smaragd, Tuia Brabant, Leylandii, Wilma, Pyramidalis Gold, Ienupări. Toate se aseamănă între ele prin forma frunzelor. Butășirea va fi identic la fel pentru toate. Înainte de a tăia materialul de pe plante, trebuie să ne asigurăm că acele plante sunt sănătoase, sunt de un verde sănătos, că s-au dezvoltat bine în tot parcursul anului, că nu au fost infestate de insecte și atunci putem să trecem la pasul următor. O plantă sănătoasă în timpul anului acumulează energie în trunchi, în ramuri și în rădăcini. Ce fel de energie? Fel și fel de hormoni, hormoni radicanți, hormoni de creștere, vitamine, tot felul de minerale care vor fi necesare pentru a reporni în primăvară. De ce vă spun asta? Dacă toate acestea nu se găsesc în ramuri și în trunchi, aceste elemente, acești hormoni, dacă planta nu a fost sănătoasă, butașii nu vor reporni, pentru că nu vor avea în interior toate aceste elemente. Pe această ramură principală avem mai multe ramuri secundare. Nu toate sunt bune pentru a face butaș. Trebuie să le alegem pe acele corecte. Am să rup câteva ca să vedeți diferența între ele. Sunt cel puțin 3 tipuri de ramuri. Când le rupem, tragem în jos astfel încât să luăm și un pic din scoarță. Aparent toate par identice, dar dacă ne uităm mai bine, această ramură este cu o parte lemnoasă până la jumătate, apoi este cu parte verde care este în vegetație. Avem una care este toată cu parte vegetativă, nu are deloc parte lemnoasă, iar aceasta are 1 cm parte lemnoasă, iar cealaltă vegetativă. De aceasta avem nevoie. 1 cm, 2 parte lemnoasă, iar cealaltă cu parte activă, parte vegetativă. Dacă punem această parte, care este toată parte verde vegetativă, în pământ, aceasta va putrezi înainte să reușească să facă rădăcini. Dacă punem această parte care este toată parte lemnoasă, oricum trebuie să tăiem mare parte din ea, nu avem parte activă, parte vegetativă. Dacă ne uităm și la celelalte specii, avem aceleași criterii. Parte lemnoasă, parte vegetativă sau toată parte fără parte lemnoasă, deci aceasta nu este bună, și la această specie la fel. Vedeți, 1 cm, parte lemnoasă, iar cealaltă vegetativă. În partea de nord a plantei găsim material cantitativ și calitativ, pentru că acolo nu se lemnifică așa de repede. Înmulțirea rășinoaselor, butășirea la conifere, se face de la jumătatea lunii septembrie până la jumătatea lunii octombrie. Este o perioadă strictă. De ce? Pe timpul verii, când este foarte cald, toate plantele intră într-o fază de repaus. Apoi, când vin nopțile un pic mai răcoroase, repornesc să vegeteze. Au acumulat deja toată energia de care vă vorbeam înainte, de hormon de eradicare și așa mai departe. Și se vor opri undeva la intrarea în iarnă. Deci dacă le facem în această perioadă, au suficient timp să facă câteva rădăcini cu care să rămână peste iarnă, apoi în primăvară să repornească cu procesul de înrădăcinare. Trecem la pasul următor. Să pregătim butașii pe care i-am selecționat, trebuie să-i curățăm. Rupem aceste prime frunzulițe de pe partea lemnoasă de care am vorbit, le desfacem
cu atenție să nu decojim scoarța. Această codiță care este un pic cam prea lungă o tăiem puțin. Rădăcinile vor fi în această zonă. Această codiță are rol doar de a absorbi umiditate până când vor da rădăcinile. Trebuie să reducem semnificativ partea vegetativă și cum facem? Nu o tăiem în acest fel, pentru că îi facem rău. Luăm în interior și tăiem în felul acesta. Tăiem parte de ramură completă să rămână în această parte. Aceste bucăți le putem desface, pentru că frunzele sunt compuse din elemente, deci nu le tăiem, efectiv le desfacem, le demontăm. Sunt elemente care se pot demonta. Cam așa trebuie să arate un butaș, nu mai mare. Nu trebuie să plecăm cu butași mari în ideea că plecăm rapid cu plante care sunt deja mari. Pe o plantă să nu credeți că este chiar așa de greu, chiar așa de complicat. O fac în modul rapid. Deci este foarte simplu. Odată ce ați înțeles procedeul, nu este greu. Calitatea pământului este esențial în a face butaș. Trebuie să fie un pământ de calitate, un pământ lejer, nu trebuie să aibă miros, îl puteți găsi cu ușurință în florării, pământ universal de calitate. Folosim recipiente pe măsura butașului. Dacă nu găsiți acest tip de recipiente, maxim aceste pahare de la cafea. Dacă puteți găsi un pic și mai micuțe. În niciun caz nu folosiți ghivece mari în ideea că puneți rapid 20-30 de butași și ați rezolvat problema. Cu cât ghivecele, recipientele sunt mai mari, cu atât apa stă prea mult în pământ, pământul putrezește și rădăcinile de la tinerele plante vor putrezi. Umplem recipientele cu pământ, apăsăm ușor, nu foarte tare. Dacă folosiți acest tip de pahare, nu uitați să faceți găurile de drenaj. Facem găuri pentru butași. Pentru o rată mai mare de succes ne folosim de praf radicant. Le așezăm în recipiente până unde încep frunzele. Udăm bine astfel încât apa să ajungă până la fundul recipientului. Puteam uda și înainte să introducem butașii, era la fel. Tuia și coniferele în general preferă aerul mai uscat. Din acest motiv nu facem miniseră. Umiditatea poate să facă probleme la frunze. De acum și până când le vom pune în ghivece mai mari, va trebui să avem grijă să nu rămână fără umiditate, să le ducem la un loc ferit de frig când vor veni înghețurile. În câteva cuvinte, sunt ca noi născuți. De acum și până când vor fi cu rădăcini în ghivece mai mari, trebuie să avem grijă să nu le lipsească umiditatea și să nu sufere de frig. Sper că m-am făcut înțeles, sper că a fost un video util. Puteți să-mi lăsați un like și pe curând!